Bine v-am regăsit! Astăzi vreau să vorbim despre colectarea selectivă a gunoiului și pentru început vreau să fac o mărturisire. Până acum 2 săptămâni, nici eu nu colectam selectiv gunoiul din casă. De ce? Pentru că la mine la bloc nu se colectează selectiv, nu există containere speciale pentru acest lucru și atunci, folosindu-mă de această scuză, am zis că aș colecta selectiv, dar nu am cum. Greșit! Mi-am dat seama de asta, mai ales când am început să fac materiale doar despre mediu și am spus cam cum aș putea eu să le vorbesc cu oamenilor despre ce înseamnă să fii responsabil, ce înseamnă să ai un comportament prietenos cu natura și eu să nu fac anumite lucruri. M-am documentat și am găsit o soluție. Există o platformă, cum se numește www.hartareciclării.ro. Efectiv am descoperit-o căutând pe internet unde duci gunoiul pe care îl colectezi selectiv. Și această hartă ne arată unde putem duce acest gunoi, cele mai apropiate locuri din jurul locuinței. Avantajul este că nu ne indică doar firmele de colectare, unde nu poți să mergi mereu cu 3-4 sticle, dar ne arată unde sunt pubele stradale, da? Acele coșuri de gunoi foarte mari și acum fac acest lucru, colectez selectiv, nu am 4 coșuri de gunoi în casă pentru că stau într-un apartament, am câte o sacoșă pentru fiecare tip de deșeu, da? Într-una pun sticlele de sticlă, într-una pun peturile și caserolele, în alta pun dozele și așa mai departe. Și o dată pe săptămână sau când este nevoie mă duc la cel mai apropiat tomberon stradal și le arunc acolo. Vreau să vă spun că există soluție pentru orice și știu că e mai simplu câteodată să folosim tot felul de scuze și să zicem, domnule, noi am vrea să colectăm selectiv, dar dacă nu ne-a pus la bloc, nu colectăm. Există și alte soluții și sper că v-a fost de folos acest filmuleț celor dintre voi care, la fel ca mine, nu aveți această posibilitate la bloc. Puteți totuși să faceți un bine mediului înconjurător, colectând selectiv și aruncând separat deșeurile.